Și ai însoțit-o lui strajutor, pentru că așa a plăcut slavei tale să nu fie omul singur pe pământ. Însuși, acum, Stăpâne, întinde mâna ta din Sfântul tău locaș și unește pe robul tău, Valerica, cu roaba ta, Elena Manuela, pentru că de către tine se însoțește bărbatul și femeia. Unește pe dânsii într-un gând, încununează într-un trup, dăruiește lor roadă pântecii, dobândire de prunci buni. Gata este stăpânirea și apoi este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Se cună robului Dumnezeu, Valerică, cu roaba Dumnezeu, Elena Manuela, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cună robului Dumnezeu, Valerică, cu roaba Dumnezeu, Elena Manuela, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cună robului Dumnezeu, Valerică, cu roaba Dumnezeu, Elena Manuela, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cună roaba Dumnezeu, Elena, Maria, cu robul Dumnezeu, Valerică, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cună roaba Dumnezeu, Elena, Maria, cu robul Dumnezeu, Valerică, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cună roaba Dumnezeu, Elena Manuela, cu robul Dumnezeu, Valerică, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne, Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe dâncii. Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe dâncii.
Binecuvântat să fii ca Isaac, să te mulțești ca Iacob, umble de pace și lucrând în dreptate poruncile lui Dumnezeu. Să mărită, să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te înmulțești ca Rahela, veselind-te cu bărbatul tău și păzind rânduiele legii ca așa binevoit Dumnezeu. Care acum s-au unit unul cu altul, prin sfânta taina cumiei, redoamnă sănătate, bună sporire, drum în calea mântuirii și păzește într-un bun și fericiți ani. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani să trăiți, la